Situație tragicomică la Tecuci. Autoritățile au vrut să scoată la lumină o statuie veche de 20 de ani cu domnitorul Ștefan cel Mare și să o pună pe soclu la ieșirea spre Vaslui. Când să verifice în depozit, statuia nu a fost de găsit. Așa arată bustul de bronz al lui Ștefan cel Mare, care este dat dispărut de autoritățile din Tecuci. Avem proasta veste că una dintre statuile pregătite a fi amplasate nu se regăsește în acest moment în depozitul în care a fost ea amplasată. S-a și făcut o plângere penală. Statuia a stat preț de aproape două decenii în depozitul primăriei din Tecuci pentru că nu avea unde să fie amplasată. Între timp a fost pus un soclu care aștepta bustul domnitorului, dar în acest moment nu se mai știe nimic despre Ștefan. Am dat-o la Casa de Cultură, că au venit și au spus că trebuie să o recondiționeze. Cui ați dat-o și când? În prima oară. Nu știu exact data. V-a arătat un document, ceva, ca nu, să... Nu. La momentul ăla, statuia nu exista în depozit. Deci ce zice domnul gestionar, nu, nu e adevărat. Este adevărat, nu. Exista statuia în 2017, exista și în 2018. Am fost la unități acolo, la depozit și am văzut, era cu fața la perete. Statuia a fost construită din bronz în 2002 și avea o înălțime de 1,80 m. Bustul cântărește 1,5 t, iar primarul crede că a fost vândut pe bucăți. Noi bănuim că acest bust a fost tăiat pe bucățele pentru că avea o greutate destul de mare și a fost transportat către fier vechi sau către valorificare.